În Biblioteca Academiei Române se păstrează la loc de cinste un manuscris vechi de aproape 4 secole, considerat una dintre cele mai vechi scrieri populare din spațiul românesc. Codex Neagoianus a fost transcris conform mărturisirii autorului într-o jumătate de an, între 1619 și 1620. Și nu este o operă originală, ci o reproducere a unui text slavon. Copistul este un preot, Ion Românul Vlahul din Sânt Petru, județul Brașov. Manuscrisul a fost descoperit în Blaj, a ajuns la profesorul Ștefan Neagoe, care la rândul lui i l-a dat academicianului Ioan Bianu. Surprins de vechimea și însemnătatea acestor file acoperite cu litere chirilice, profesorul Bianu a început o amplă lucrare de cercetare. Tot el este cel care a denumit colecția de texte Codex Neagoianus după numele celui care le găsise. Bianu a publicat în 1883, în revista Columna lui Traian, fragmente și studii din acest codice. Filologul l-a donat Bibliotecii Academiei Române în 1910. Manuscrisul reunește trei cărți poporane: Alexandria, viața lui Alexandru Macedon, Rujdenița, Gromovnic sau Zodiar și Floarea Darurilor. Aceste cărți proscrise, deslușitoare de zodii și de semne, considerate deosebit de periculoase de biserică, au fost vehement interzise și în anii comunismului. Chiar și în aceste condiții, ascunse în locuri tainice și descifrate doar de către cei inițiați, textele acestor cărți nu s-au pierdut, ba dimpotrivă, au continuat să incite. Rujdenița popii Ion Românul din Sânt Petru a fost primul horoscop medieval al românilor și a avut o circulație mai mare decât oricare altă carte a vremii. În câțiva ani, lucrarea de astrologie a ajuns în tipografii și a fost reeditată, îmbogățită secole de-a rândul și răspândită sub numele de Gromovnic. În acest manuscris găsim tabele în care se poate citi buletinul meteo până în anul 2045, scrie monitorulexpress.ro. În limbajul arhaic românesc găsim previziuni legate de destinul fiecăruia, dar și al țării, anii rodnici și cei cu molime și întâmplările omenești. Uitat pe nedrept, Codex Neagoianus, al popii din Sânt Petru, vorbește și despre vremurile de azi. Conform filologului Gabriel Mihăilescu, copistul a avut de înfruntat interdicțiile Bisericii Ortodoxe, deoarece cărțile populare care conțineau predicții erau considerate cărți eretice sau vrăjitorești, purtând indice de cărți oprite. Din acest motiv, scrierile neagreate se perpetuau prin copiere de mână. Și domnitorii își citeau destinul. Astrologul Constantinescu Armand notează că însuși domnitorul Constantin Brâncoveanu consulta un calendar astrologic și făcea însemnări pe marginea filelor, aprobând sau infirmând prezicerile lui Ion Românul, întocmai ca țarul Petru cel Mare al Rusiei, care avea preocupări similare. Gromovnicul pe 12 zodii spune că dacă în zodia cumpenei va tuna, atunci va fi război și tăiere, și unul către altul se va ridica cu vrajbă și în unele locuri și foamete va fi. Și toate apele vor fi mari și alte limbi vor avea războaie. Se vor ridica noroadele și zarvă va fi între oameni. Dacă va fi cutremur în zodia balanței, moarte va fi între oameni. De va fulgera la răsărit și apus, moarte și sânge se va vărsa în Egipt. În schimb, dacă va fi cutremur în zodia scorpionului, va fi și multă pâine. Dacă va tuna spre miază zi, în țara Arabiei oamenii se vor înneca pe mare. Dacă se va cutremura pământul înspre miază zi, atunci între împărați va fi pace și dragoste, iar de va tuna noaptea, va fi iarnă grea.
Gromovnicul prezice că dacă va tuna în zodia săgetătorului, iarna va fi ploioasă, se vor scufunda multe corăbii și mulți boieri dinspre răsărit vor muri în război. Te va fi cutremur la miază zi, la capetele mari va fi schimbare. În zodia Capricornului nu e bine să tune, fiindcă acest fenomen aduce 40 de zile de ploi. Între împărați va fi ură și război. Te va tuna la miază zi, se va face miere multă. Dacă va fi cutremur noaptea, va fi un an plin de roade, însă se vor tulbura cetățile. Cum va fi vremea pe 24 noiembrie, așa va fi tot anul viitor. Cum va fi pe 25 noiembrie, așa va fi și pe 13 decembrie, iar ziua de 26 anunță vremea pentru toată luna februarie. Dacă 25 decembrie cade duminică, atunci va fi iarnă blândă și vară secetoasă. Dacă pică într-o marți, va fi iarnă grea și toamnă secetoasă, fără războaie. Gromovnicul are tot 12 zodii, câte una pentru fiecare lună. Luna lui Gerar, ianuarie, zodia țapului. Cine se va naște sub această zodie, va fi dulce la vorbă, lungăreț la obraz și rumen. Frumos la căutătură, muncitor, viclean, lacom, gânditor, tăcut, iubitor de avuție, mânios, sărăcăcios, foarte păzitor de taină. Căutătura lui îndreptată tot la pământ, nasul lat și cărnos, tare în genunchi, dar lesne se îmbolnăvește. Semn va avea în piept sau într-un genunchi sau în obraz. Va fi înalt, la vorbă multe va făgădui și puțin va da. Născocitor de pricini, mâhnit la față, când va gândi ceva, va uita lesne. Plecat la griji și la jurăminte, neînfricoșat, nepăsător, de pedepse fricos, nu așa bun la negustorii, după cum vrea să se arate, fățarnic și îndemânatic la fapte rele. Luna lui Făurar, februarie, zodia udătorului. Cine se va naște în această lună, este minunat la obraz, vorbitor și bine povățuitor. Va fi slab la sânge, blând la vorbă, la trup drept, dar una va vorbi și alta va face. Va fi cu minte, smerit, milostiv, credincios, gânditor la lucruri mari și norocos. Îi va rămâne mare moștenire de la rudenii. Frumos la trup, cu niște vine ieșite în față, blând, cu mintea înaltă și bun chivernisitor. Copilul de parte bărbătească va fi iubitor de învățături și când se gândește la ceva se uită melancolic. Se va însura tânăr și după 30 de ani va petrece viața mai bună și fericită. Copila de se va naște sub acest semn va fi veselă. Trebuie să se ferească de apă și de bărbatul cel din tâi se va lipsi și va muri de o fiară cu patru picioare. Să se păzească de fiare sălbatice și de câini turbați. În genere, cel născut în această zodie va fi gânditor, iubitor de învățătură, care îi va aduce bogăție. Luna lui Mărțișor, martie, zodia peștilor. Cine se naște sub acest semn al peștilor, nu va fi nici mare, nici mic. Scurt la grumaz, minunat la față, frumos la statură, drept, bun, plănuitor. Când se supără, se îngălbenește. Mândru și îndrăzneț și plecat către învățătură. Va avea un semn la mână sau la față. Mare la chip, nasul de mijloc, buzele cărnoase, voinic și viclean. Pe nimeni nu va crede, se va lăuda cu învățătura, din țara lui va călători și de la străini multă bogăție va câștiga. Iar copilele ce se vor naște în această zodie vor fi mânioase și iubitoare de pricini, înșelătoare, iubite de oameni.
De bărbatul cel din tâi se vor despărți și se vor însoți cu un altul, care li se va părea mai bun. Luna lui Prier, aprilie, zodia berbecului. Cei născuți în această lună vor fi buni, sârguitori, slabi la sânge, ciudați la făptură, lungăreți la obraz, mânioși, vorbitori de rău asupra altora, nestatornici, îndrăzneți. Vor fi bogați și cinstea curând o vor pierde și iar curând o vor dobândi. Cu oamenii cei buni nu se unesc. Sunt arțăgoși, biruitori la război, gata în tot momentul la certuri și bătăi, înfierbântați la vine, vorbesc tot de rău pe vecinii lor. Mulți născuți în această zodie vor avea răni sângeroase pe trupurile lor, jură lesne pe numele lui Dumnezeu și al părinților, fără a se gândi la cele ce vor urma. Luna lui Florar, mai, zodia Taurului. Pruncii ce se vor naște sub această lună vor fi vrednici a semăna holde și a chivernisi casa. Iubitori de jocuri, buni și îndrăzneți. Iubitori de adânci învățături, veseli și iubitori de muzică. La statură înalți și la față curați. Cu ochii frumoși, cuvioși înaintea oamenilor, deschiși la minte, fără de niciun rău. Viața lor plină de tot dorul. Când vor ajunge la anii cei desăvârșiți, se vor scumpi și se vor îmbogăți și se vor pleca mai mult la chipul cel duhovnicesc. Vor căuta să aibă tot vorbe bune, dar nu vor mulțumi pe oameni cu faptele cele bune. Iuți la fire, pe obraz vor avea un semn și vor fi tăcuți și tainici. Pe nimeni nu vor asculta ce i-ar învăța. Ar dori să fie tot crezuți și lăudați de toți. Vor fi înalți de statură și când vor vorbi, vor clipi din ochi. Vor fi mândri să se roage lui Dumnezeu să nu fie prea iubiți de către oameni. Precum li se arată natura, vor fi sângeroși și foarte supărăcioși. Mânia îi va aduce la mari pagube. Vor trăi cinstiți și în desfătări. Aceasta e una din zodiile cele bune pentru oricine care s-a născut întrânsa. Luna lui Cireșar, iunie, zodia gemenilor. Cel născut sub acest semn al gemenilor va avea o fire nestatornică. Cu dorința spre învățătura lucrurilor celor adânci, adică cu pricepere la toate. Va fi un om glumeț, va face multe și lungi călătorii, îndrăzneț la vorbă, dar rău la minte. La statură scurt, barbă rară, dinți lungi, plin de vorbă, curat, cu pricepere pentru orice lucru. Mulți de sub această zodie ajung și domni mari. Această zodie este de mijloc, face pe om în genere cu nărav, țiitor de minte, stăpânitor și biruitor de fiare. Află comori de argint și alte metale scumpe, dar din toate nu e bogat. Luna lui Cuptor, iulie, zodia Cancerului. Cine se va naște în această zodie, va fi priceput de mari înțelegeri, iubitor de fapte bune, iar de meșteșuguri urător. Nu va iubi mâncare și multă băutură, iute la mânie, înțelept, mândru și îndrăzneț. Trăiește mulțumit cu ceea ce are și va fi mai mult sărac. Va suferi multe boli, va fi pismaș și nu va băga în seamă dreptatea. Va fi tare în mâini, nu va scăpa de răni de arme, semn va avea sub brâu sau într-o parte. Omul născut în această zodie se va veseli mai mult în lucruri slabe. Îi place somnul, e credincios, lesne se va îmbolnăvi și va trăi mult tot într-o stare și într-o fire. Luna lui Gustar, august, zodia leului. Copilul născut în această zodie
este frumos și cărnos, cu ochii mari, iubit de mai marii lui, puțini la număr ca dânsul. De mic, cam gălbinicios la față și a plecat la bună rânduială, la adevăr și dreptate, cu bună înțelegere în viața sa. Voinic cu îndrăzneală, iubitor de ostenele, bine văzut de cei mari. Părinții nu-l vor iubi, de alții va fi căutat și îngrijit. Numai faptele lui nu vor aduce mulțumirea altora. Va avea mare mânie și în curând se va întoarce. Va fi om vrednic și va face lucrurile sale spornice și va avea mari norociri și vrednicii. Va fi bun povățuitor pentru alții și lucrător de multe lucruri bune, deștept fără de niciun rău, mai bun pentru alții decât pentru sine. Îi va plăcea mult dreptatea, cinstea și mândria și va fi un om voinic. Luna lui Răpciune, septembrie, zodia Fecioarei. Omul ce se va naște în zodia Fecioarei are firea nestatornică, cu pricepere la învățături adânci și la toate lucrurile și meșteșugurile, iar mai ales la aritmetică, adică la socoteli cu numere. Cu mult noroc va fi bun de fire, cinstit și va vorbi minunat. Oamenii străini vor ținea mai mult la dânsul decât ai săi. Va avea dragoste mare la haine scumpe și va ajunge om mare. Bolile lui vor fi friguri, vărsat, va scuipa mult și va tuși. Spre bătrânețe îi va pieri grăsimea și, chinuindu-se mult cu gândul, poate ajunge stricat la minte. E un om cu nărav și țiitor de minte, drăgălaș peste fire, înclinat spre trebile sufletești și norocoș. Luna lui Brumărel, octombrie, zodia Cumpenei. Cine se naște sub acest semn al Cumpenei va fi de treabă, frumos, curat, iubitor de dreptate, creitor de adevăr, dacă obiceiurile cele rele nu-i vor schimba firea. Milostiv, cu bună cuvință, vesel și iubitor de muzică. Curat la față, ochi frumoși, statură de mijloc, cărnos la nas, minunat la obraz. Cuvios la toți oamenii ce-l văd, când tăcut, când prea vorbitor. Cu inima deschisă, fără nicio sminteală, viața lui plină de tot dorul. Să se roage lui Dumnezeu să nu fie prea mult iubit, după cum îi arată natura. De asemenea este sângeros, iute la mânie, dar îndată se întoarce și îi pare rău de vorbele sale, rostite din iuțeală, și mânia lui îi aduce mare pagubă. Va trăi cinstit și va fi adesea și mândru, iubitor de înțelepciune și va fi văzut înaintea altora. Oamenii nu vor prea îndrăzni a-i face vreun rău pe față, dar în spate va avea mulți dușmani. Luna lui Brumar, noiembrie, zodia Scorpiei. Cel născut în zodia Scorpiei va fi mânios, ucigător, vărsător de sânge, fără de rușine, înșelător, mincinos, vorbitor de rău, nestatornic. Împilat în patimi, viclean și va fi și iubitor de argint. Pururea la armă gândește și va fi biruitor. Lucrător la toate, gata în tot ceasul la certuri și bătăi foarte rele. Iute la sânge, roșu la față și cu părul aspru. În tot ceasul gândește de rău să sfătuiască pe alții și să clevetească pe vecinii săi și n-are astâmpăr de a face rău. Va fi vorbitor și în nimeni nu se va încrede și toate le vrea să fie cum vrea el. Dintre cei născuți în această zodie, vor avea răni sângeroase pe trupurile lor, vor jura îndată de fiecare lucru și fără desfială pe tot ce e mai sfânt și nu se tem de nimic ce li s-ar întâmpla în urmă. Cu muierile lor vor trăi necontenit în ceartă și în bătăi. Cu toate acestea vor avea și oarecare nărav bun.
Luna lui Undrea, decembrie, zodia arcașului. Copilul ce se va naște sub acest semn al arcașului va fi cu minte bună și cu socotință, înțelept, cucernic, iubitor de chipul cel duhovnicesc, drept, smerit, milostiv, rușinos, norocos, sfătuitor bun, bine va grăi. De rău nu se bucură, frumos la stat, minunat la obraz, cu ochi negri, va fi tare în umeri, părul neted, trupul drept, va fi vesel, blând, bun la minte, cu chiverniseală așezată. Dinții lați, nasul lung și cărnos, de statură mijlocie, buzele late. Când se mânie se învinețește și îi ies niște vene în față. Va suferi de durere de cap și de junghiuri și va avea un semn la piept sau în frunte. În gromovnic, zodiile sunt datate și apar cu denumirea în stil vechi, de aceea am precizat și zodia cu numele actual. Trebuie avut în vedere că gromovnicul a fost scris și folosit înainte ca în România să se folosească noul calendar, calendarul gregorian, care este defazat față de cel actual cu aproximativ 14 zile.